Pe ce? Ah, tot un episod. Ce naiba? Da, cam așa e. Astăzi va fi un episod special, deci vedeți voi că asta. Bun. Ca de obicei, eu fac mult. Da, mai fac o reacție de mult, așa că trebuie să reacționăm la ceva neapărat. Deci am văzut... Ați început să vă uitați din nou la mine și vă mulțumesc. Pentru asta dați like. Bă, dar nu vreau chiar așa de mult. Mulțumesc că mă urmăriți din nou, dar trebuie să știți un singur lucru. Trebuie să mai postez. Și că, da. Astăzi o să ne uităm la Marea Memoară 7, pentru că, bă, da, n-am putut să reacționăm mai devreme din cauza că au nici probleme mici, dar vă promit că o să reacționăm chiar astăzi și chiar acum. Bun, haide cu voi. Așa. Deci, titlul acestui ia este Marea Memoară 7 și mesi în român. Da, întrebarea mea nu chiar este român, dar da. O să vedeți voi. Haide. Marea Memoare, o compilație mare de meme-uri de la mine cât și de la Da. alți creatori de conținut, iar ăsta este episodul... Să știi ceva, deci... Vai. Da, nu, băgați asta. Sunt tot la Crăcin, dar... Da. O să revin eu. 7, dar hai să trecem prin cele mai basic reguli din seria asta în cazul în care... Ai, bă, regulile. Le-ați uitat. Prima regulă, dacă vă place episodul și se strâng 100.000 de like-uri la clip, sunt obligat să fac următorul episod în 30 de zile de când s-a făcut numărul de like-uri. Mai mult sau mai puțin. A doua regulă, puteți scrie în comentarii minutul și secunda de la cel mai... Da, la finalul episodului trebuie să facem chestia asta. Meme din episodul ăsta, cel mai amuzant, sau chiar puteți face o provocare de încearcă să nu râzi, challenge, iar în comentarii să scrii minutul și secunda de la momentul care te-a făcut să pierzi. În fiecare episod trebuie să fie cel mai bun meme, cel mai menționat. A treia regulă, dacă vă place un meme în mod special, mergeți să susțineți creatorul din watermark cu un follow sau subscribe. A da, din nou, mulțumesc A, creatorilor... da, să știți, mi-a schimbat, adică nu mai stau în aceeași cameră, camera aia care o cunosc, nu știu ce lucru. Înainte stăteam la o cameră așa cu pereții mai galbeni, da? Da, cu asta cu... Uitați aici ce... Bă, ce bine e să am albă aici și să așa, să fac, să dubă. De conținut care au reacționat la ultimul episod, au și niște faze amuzante, Bă, așa da. că să-i dăm drumul la episodul Bă, fazele abozate chiar o să placă. Ia, vedeți. 7. Să nu uitați să dați like și la mine, da, și la Rovio, Rovision, sau așa? Da, Rovision. Haide! Cuvinte românești pe care lumea le pronunță greșit. Aici este clar că este tare și să vedeți, băi, ce cuvinte. Româna, băi, ăștia n-au învățat deloc româna. Ori n-au învățat-o, ori au uitat să vorbească română. Haide. Dacă n-am posibilitate. Posibilitate de la opusul de la o posibilitate. Da, posibilitate. Da, arăt că așa ceva. De ce oamenii folosesc atâta oloi? Oloi. Ulei, oloi. A, eu vă translatez ca să știți. Cine nu știe, așa. Dar vedeți voi imaginea, vedeți. Da. Asta e. Nu am, nu am. Am ca aș vrea și eu să-mi pun și eu mintea la contribuție. Contribuție, Raicu. Contribuție se zice, dar ce să zicem? Un mie IQ. Nu se poate. Bun, sunt și ambițios. Ambițios, ambițios. Dacă spui ham, înseamnă mâncare, adică îți e foame. Haideți că de data asta l-am prins și pe Rafa. Nu cred că e vorba chiar despre Rafael. Era...
Sunt mai mulți care poate îi cheamă. Nu, nu. Mai era un Rafa, dar nu știu. Nu, nu e Rafa pe care... Rafa originalul. Păi, dar ce tare e că l-ați cuvat într-un schelet, n-ai cum așa. Va, ce faci, domnul, cum ești? De dracu, am terminat și eu. Noi de data asta facem cât costă outfit-ul tău și vreau să știu cât costă toate piesele de pe tine. Bă, tricoul ăsta e de la Paris, fratele meu, a făcut pentru mine vreo 15 bete. Bă, blugi, Red House, 25 de bete, cureaua 300 de euro, și Jordan ăștia, nu știu, 1200 pe acolo. Alege hamburger, mai put. Stai, bă, da. Rafa a costumată scheleta, asta e tare. Dar nu era vocea lui și nici nu era Rafa original. Cred că mulți dintre voi v-ați dat seama. Mișor sau McToast, cu suc sau cartofi la 5? La 5? La un... Ah, puteai să cumperi, da. Bă, bă, ce prețuri buni erau. Dar ăștia le-au scumpit totul. Bă, frate, deci... Înainte era mai ieftin, dar acum chestiile sunt mai scumpe. Și cum să mai faci ceva? Bă, nu-mi stă, bă. Nu băgați părul meu de seama, mâine sau astăzi mă tund. 5,5 lei. Da, dar nu mai e ca atunci, vreau ca atunci, nu mai e ca atunci. Nu mai e ca atunci, da. Are dreptate, Rafael. S-au dus la gunoi vremurile, ok? Ne bucurăm de momentele astea și gen, nu e corect, bă, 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 au scumpit o grămadă, omule. Nu e nici mie, nu mi-e. Ce că e pahar, după ce că e greu. Sufletul, mai știi că dormeam la... Ăsta e Imogen. Știu că l-am văzut la... A făcut o reacție și parcă l-am văzut cum... Înjura. O, că ăsta a putut Dumnezeu, măi, dacă mă sucă, fac și schimbă. De ce mă nervez? De ce? Dă-te-n p***a mea de aici, unde l-am dat în judecată? Nu, n-ai cum, atât. Messi. Bă, omule. Un poc, alin de bol final? Camera, ouă, ouă. Anda, pe așa, ouă. Anda pe așa. Tranquilo, tranquilo, Leo. Doar ce mi-am dat două piercinguri în ureche noi. Piercingul în limbă. Îmi dau din nou piercing singur în ureche de... Eu îmi pun piercing în cioacă. A doar conține, lasă-mi pună inel în cioacă. Bă, n-ai cum. Deci, Rafael este unul din cei mai amuzanți youtuberi. Doar atât vă zic. Rafael este pe locul unu din cei mai amuzanți youtuberi pe care i-am văzut. Nu știu care e al vostru, spuneți-mi în comentarii care este youtuberul vostru preferat. Al meu este Rafael, pentru că, bă, Rafael te face... Bă, n-ai cum. Orice cuvânt care spune... Da, să vedeți, să vedeți o parte când o să râdem o grăbadă. Da, cu șchiriridop sau... Nu știu cum să spun. Da... E postul e popular, ce la e? E budget, dar cât e gras. Logic. Da, chiar, bă, frate, să vă zic ceva de tip... Bă, deci, vac, cât avem... Deci, cât ai orele, de, mai ales de mate, și tu... durează o grămadă. Zici că a durat 2 milioane de ani, ca să zicem așa, de fapt a trecut 2 ore. Da. Dovada că trece timpul mai repede. Și încă un lucru. E că dacă stai pe telefon, atunci crezi că, bă, frate, deci stai și tu liniște pe telefon și crezi că, cute? Deci era, exemplu, e ora 4 și tu așa. Ora 5. Și tu nu ți-ai dat seama că stai ore. Bă, frate, da. Da, da. Da, îl mai știu pe X-Lader. Să vedeți ce fază nebună o să apară. Ah, bine, mersi. Doamne. Dai, cum așa ceva?
Nu știu de unde a scos mimeurile astea, dar sunt 10. Nota 10, adică 10. Da. Hai. Bă, nu știu. Eu nu mai țin desene. Nu știu dacă m-am uitat la desene asta când era mic, dar... Nu știu. Știu și alte desene, dar nu știu. Nu m-am mai uitat așa de des la desene. Mai ales, bă, ce n-o să mă uită la 15, 16 ani? Îmi dai și o linie? Regret, am doar una. Da, are doar o linie. E acolo pe bani. Nici o problemă, nu mă supără dacă o împărți. Bage full zile, ia în zile. Minte ia în chile. Bag 4 pastile, diseară o ardem cu șmecherii. Bună seara! Stai, înainte să ne uităm la cub. Hai, ce mai am văzut? Văd că zice, bă, frate, ce repede a trecut tipul. Tipul ăla chiar avea dreptate, omule. E, da, nu vorbim despre asta, dar desenul ăsta, da. Bă, frate, unul a făcut meme. Hai să nu mai ne consumăm timpul nostru valoros. Bună seara, dragii mei! Bună seara, bună seara, să rămână. Se zice, bonsoir, mes enfants. Comment ça va, mille sujeți? 3, 2, 1, wow, succes, dragilor! Trebuie să lași. E curcan cu aer, că parcă e prea mare. Nu, e bun! Da. E pui. Bă, nu pune pe carnea, bă, n-am pus! Băi, trebuie să-i ia scăpatul meciului, că e așa șubred! Stați-mă, fraților, dar nu poți, bă, nu poți! Bă, cu tine nu se poate, mă, cu tine nu se poate! Bă, bucătarule de duminică, bă! Bă, nu mă înțeleg cu tine deloc! Bă, uite-te la mine! Bă, nu înțeleg să... Bă, da! Bă, cel mai demonică, bă, frate, cum l-a făcut să se uite așa, bă? N-ai cum! Bă, Eurovision chiar l-a luat mult să-și să facă meme-ul ăsta. Se bage pe stresă la șef și la cuțită. Hai să nu mai... Moară, bă! Nu mai știu cum îi chema pe șefii ăștia. Spuneți-mi în comentarii dacă vreți sau nu. Nu știu. Eu n-am vorbit urât în viața mea. Deci... Hai că da, pic. N-ai vorbit urât în viața ta. Să vedeți. De când sunt eu pe YouTube, n-am vorbit niciodată. Da. Să-ți iau morții în pul! La, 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 la. Ce se întâmplă dacă tragi cocaină? Să funcționarea... Dați aici rap! L-ați văzut? Cred că era Higman. Da, Higman. Nu m-am uitat la el, dar... Știu așa, că m-am uitat și la alte reacții și da. Corpului uman. Vă invit chiar acum la o lecție de anatomie. Hai să vedem. Cite mâne dă, e Rafael. Astăzi este gaură. Adică o gaură adâncă. Vreau să știu care e cea mai adâncă gaură. Bun. Ca să-i răspundem lui Rafael la întrebare, cea mai adâncă gaură este gaura Marianelor, care se află în Pacificul și are vreo... Nu știu. Cine mai ține de chestiile astea înainte? Haide! Eu nu mă droghez, eu nu promovez droguri, eu nu trag droguri. Ăsta cred că e gheboasă. Da. Ce de să mai uite la Survivor? Era să spun exilator, dar ce să-ți prost uneori. Da, nu băgați asta de seama și... Nu sunt drogați ale frații mei. În afară de o pasăre, ce vietate iese? În afară de o pasăre, ce vietate mai poate? Bă, chiar nu mai știu. Cred cu șarpe, așa îmi dau seama. Un câine? Doamne! La ce te uiți prima oară la un bet? La față sau la cor? La Adidas. Logică, da. Adidas și... Sunteți și Adidas frumoșare, Rafael. Da. Diamant, frate! Zici că-s papuci... Uit cuvintele.
Îți papuci ăștia de, de abad, da. Oh my god, no way. Te rog, Eurovision, bagă-mă și pe mine la o bebe, că azi sunt cu... Bă, frate, cred că mă adaug la... Ar trebui să mă adaug la aia, primul bebeul, cu cuvinte așa rostite. Cum se chema? Roscat! Bă, hai, era să spun roscat. Da, da. Hai, să facem roscat. Hai, da. Și rezultatul este acesta. Nota 10, cine care l-a făcut? Pare extrem de obositor. Hai să zicem ce-și-a mai luat cancel. Nu-i cunosc pe acești youtuberi. Sau așa cred eu. Nu, nu mă uit. Încă un om pe internet. Hei, ia stați așa, că avem un intrus. Bă, ce cauți aici? Avem un intrus negru. Sunt rasist, deci să nu mă înj... Wow! Primul român care se crede rasist. Da. Parcă stacul la LGBT înseamnă că ești... n-ar vrea să zic, dar da, înseamnă că ești, ești gay și rasist, așa știu eu. Dar da, nu e... dar... Recunoscut! Gata! Te dau în judecată! Picioară ca să fie ușor flexat. Deci, să fie cam așa? Se vede pe fața lui că e supărat. Da. Odată în viața mea nu m-a pus nicăieri. 0,5 secunde să mă pună și pe mine într-un mim. Bă, voi știți care are dreptate? Da. Ia să-l băgăm pe Teo într-un mim. De mult pe un tărâm îndepărtat, eu acum, maestrul metamorfozei și întunericului, am deslănțuit un rău îngrozitor, dar un luptător samurai cu coaie mari, agitând o sabie magică, veni să mi se opună! Sahetak. Hai. Oh, șerefe. Termisex. Scol. Încă o bere și mai stau. Prima mea melodie produsă cum o sună. Asta este cea mai cunoscută melodie Rodia. Și pentru Final Boss Romania și pentru altceva, da. Vândut-o parcă pe internet. Nu știu ce jucători sunt la România aici. Deci aici, aceasta este partea mea preferată. Nota 10 pentru partea asta. Cine a văzut-o? Dar imposibil să nu râdă. Vă spun eu. Deci Rafael a botezat toți fotbaliști. Hai. Da, hai să vedem. Sunt cu Bazar. Bine, mă, bă, cine mă portarul ăla? Pantelimon, cum îl cheamă? Ia aia? Genia? Doamne, bine! Mă pușcă frumos cu fandone! Bine, mă, cipciule! Chirchireș! Următoarea de... Bă, deci, e Rafael pe locul 1 la cei mai amuzați youtuberi. Ai secunde o să-ți deblochez o amintire pe care nu credeai cum ai fiat. Nu mai... Nu te rog, bă. Bună seara, felicitări, omul meciului în această seară. Văd dacă Messi e român. Dar cum ai gândit acea fază de a-i tras la poartă? Am tras la poartă, n-a dat nimeni gol de-astea. Dar altceva nu aveam ce să facem. Dar chiar, de ce nu încerci să tragi mai mult la poartă? Faza e că în timp ce zboară mingea în aer, poate lovi altcineva și schimbă traiectoria. Bă, fără de astea mârlanilor! Acum mi-e relaxez ușor cioaca, pentru că a fost o zi grea, într-adevăr. Da, cioaca. Bună seara, Cristi, felicitări pentru titlul de omul meciului.
Salut la toată lumea, numele meu este Cristiano Ronaldo și bine v-am găsit aici. Cum a fost în fața unei asemenea atmosfere? Șmecher, n-ai cu... Tinerii tăi colegi despre care spuneai că sunt foarte alentați, nu erau. Eu fac totul. Da, salutare tuturor, eu sunt Rafael și bine v-am regăsit la Five Nights at Freddy's. Aici la noi în România. Da, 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 Five Nights at Freddy's. Deci, exemplul ăla. Așa sunt colindătorii în România. Ăla-i Bonnie. Ăla-i Bonnie care cânta. Ești cui? Ăștia doi, cine ar trebui? Hazen. Mamă, ce ești cui? Hai, hai! Ăsta a fost episodul 7 din Marea Memare. În același timp și primul clip de anul ăsta. Am zis să începem bine. Clipul era deja destul de așteptat, acum sper că v-a plăcut și a meritat așteptarea. Acum mă apuc să citesc comentariile să văd ce meme-uri v-au plăcut. În rest, mă găsiți pe Insta, deci follow și acolo. Dacă v-a plăcut da, am zis, înainte de a face, așa, așa, hai să vedem, deci, la ce minut a venit meme-ul cu Rafa? La 8 minute și 8, 8 minute. Prost mai sunt și eu. 8. Hai să zicem așa. Și... cum era? Cea cu care... Scuzați-mă că scriu așa, de ce, dar... Mă gândesc. Cea cu care era foile... Hai să pun... Scuzați-mă, adică... Mă sper să o citesc. Bun, dacă v-a plăcut episodul, în orice caz, eu fac multe episoade. Dacă v-a plăcut episodul, dați like și subscribe. Pa, pa.